La categoria Europa, Jurul Internațional a acordat locul întâi reportajului Faraoani, Comuna cu sate în 5 țări, realizat de Alina Amza din București, în timp ce la categoria Muzică și Arte, filmul Tatăl meu Imre al Andreei Știliuc, TVR Iași, a fost recompensat cu mențiune. Citisem, de fapt, înainte despre Comuna Faraoani. Este polul emigrației din România, dacă ne raportăm la numărul de locuitori și la cei care pleacă. Și am luat directorul de imagine de mânuță și un asistent și am plecat acolo. N-a fost nicio prospecție, am reușit să intru cumva în universul lor. Eu sunt un om care iubește iubește interlocutorii și am convins să-mi deschidă ușa. Este vorba de o doamnă bătrână care, din banii de înmormântare, își cumpără un laptop ca să poată să ia legătura în fiecare zi cu copiii ei plecați undeva departe în Europa. Și acest fenomen este împrăștiat în tot satul pe care l-a găsit Alina. Dacă n-ar fi fost Sircom, poate n-aș fi auzit niciodată de Imre Kinski, un maestru uitat al fotografiei. Cunoscător îl compară cu unii dintre cei mai importanți fotografi de origine maghiară din întreaga lume, care s-au remarcat la nivel mondial, Brașai, Kertész, Moholy-Nagy, Kappa. Au fost înscrise peste 200 de producții, marele câștigător fiind televiziunea publică norvegiană, care a primit 3 dintre cele 11 premii aflate în competiție.